la 402. Cuvântul Pascal. Poli, spune-l pe literă și folosește-l într-o frază. Pascal. P-A-S-C-A-L. La ferma mea din Lituania, am un Pascal foarte puternic aruncat o capră în casă. Chestie care nu e o problemă pentru că oricum ea doarme acolo. Mersi. Stați un pic, n-am apucat să vă spun ce a pățit porcul din cauza vântului Pascal. Următorul cuvânt, climat. Climat, C-L-I-M-A-T. Ușor. Ești mândru de tine, nu? Și pot să-l folosesc și într-o propoziție. Dacă aș merge la o petrecere, aș face un climat? Știi, sunt atâtea greșeli că nici nu știu de unde să încep. Scuzați-mă, domnișoară Graves, domnul Besser l-a chemat pe Vini la dânsul. Vini, știi despre ce e vorba? Știu eu, Vini a scris ceva urât pe mașina domnului Besser. Hei, de unde știi că am scris eu? Pentru că era în mașină când ai scris. Apropo, curăță-mă nu se scrie într-un singur cuvânt, ci în două. Un pic mai sus, mai sus. Nu, prea sus. Mai jos, nu așa de jos. Perfect. Mai jos. Pa, nu așa jos. Perfect. Alo? Bună ziua, domnule Besser. Sunt domnișoara Graves și mă tem că nu pot veni astăzi. Poftim? Știți cât îmi e de greu să găsesc un suplinitor? Cred că aveți un motiv serios ca să lipsiți de la școală. Ei bine, am fost ieri la doctor și mi-a spus că multe femei au probleme cu... Nu contează, e în regulă. Luați-vă liber cât vreți, domnișoara Graves. Alo, bună ziua, doamna Mendez. Domnul Besser la telefon. Caut un suplinitor pentru sala 402. E clasa în care învață Vini în asta? Da, este. Dispar din fața mea. Alo, doamna Weller. Am înțeles că de-abia v-ați mutat la noi în cartier și... Numele tău primul pe referat. M-am gândit că-ți fac o favoare. Psihologii spun că oamenii rețin cel mai adesea al doilea nume. Nu face să fii de treabă. Nu ești niciodată apreciat. Hei, domnișoara Graves e bolnavă și vine cineva în locul ei. Ce e așa minunat? O să fac lecțiile după planul doamnei Graves. Dacă găsește planul. Bine lucrat. Bună dimineața, copii! Doamne, ce să fac? Mai bine să caut planul de lecții. Îmi pare rău, atât a fost! Doamne, dar de lecții, unde-o fi? Cred că domnișoara Grif se ține în dulap. Mulțumesc, tinere! Ce mișto, ce mișto! Cred că e în spate de tot. La revedere, mama! Mă întreb ce zăpăcit de suplinitoriu au să găsească în pauză. Mai repede, avem multă treabă, așa că vino și puneți mintea la contribuție. Planul de lecție trebuie să fie pe aici, pe undeva. Și unde e harta aceea? Harta e aici. Ei, predau de foarte mult timp. N-am nevoie de un plan de lecție. Am totul aici sus. Credeam că are totul jos. Domnișoara Graves, iată ultima notiță. Nu sunteți domnișoara Graves?
Corect. Eu sunt cel care ține locul. Super! Vrei să știți de ce am întârziat? Ha? Ha? E Sfântul Stanislav și am ajutat-o pe mama să facă 2000 de șnițele pentru petrecere. Vreți să veniți? Ha? Ha? Taci și așează-te la locul tău. Ok, acum sunteți numai ochi și urechi. Eu zic să începem cu minunata lume a matematicii. Îmi pare rău, domnule Besser. Miercuri dimineața, domnișoara Graves începe mereu cu ora de geografie. Bine, bine. Stai să iau cartea de geografie. Domnișoara Graves nu folosește cartea. Și de ce nu stă nimeni la locul lui? Taci, taci. Ok, care este capitala Statelor Unite? Asta e ușoară, știu, știu. Ok, tu... Mary Ellen. Ce nume ciudat. Seamănă cu Mary Ellen. Domnule Besser, cum se face că toată lumea... Taci. Deci, care este răspunsul Mary Ellen? Dar, doctore Fidel, nu înțeleg. Cum s-a întâmplat? Păi, se pare că cei de la laborator au încurcat analizele. Mi-au trimis rezultatele doamnei Groves, nu ale doamnei Graves. Deci cine e bolnava, Groves sau Graves? Groves. Oh, ce bine! Adică, ce păcat! Am să vă dau un bilet care să explice absența dumneavoastră și vă puteți întoarce la clasă înainte de prânz. De fapt, nu cred că am să mă mai duc astăzi, dar am să iau oricum biletul. Nu e ce credeți. Doar că am avut multe meditații, iar weekendul trecut l-am petrecut la un seminar pentru profesori, iar clasa mea are deja un înlocuitor și oricum am o mulțime de lucrări de corectat și mi-ar fi de folos o zi liberă. Bine, mergeți. Și acum să studiem țara mea favorită. Am multe amintiri plăcute din luna pe care am petrecut-o acolo când eram tânăr. Casa mea departe de casă, Franța. Aceea, Africa, domnule Besser. Am vrut să văd dacă sunteți chiar atenți la ce țară vă arătam. E un continent, nu o țară. Domnul Besser a greșit. Știi, chiar îmi ești de ajutor. Mă întrebam dacă nu vrei să mă ajuți cu ceva. Sigur, vă stau mereu la dispoziție. Din moment ce eu sunt aici la mine, în birou nu e nimeni. Așa ce-ar fi să te duci acolo și să supraveghezi cât lipsesc eu? Super! Am să fiu foarte atentă. Aha, așa am să fac. Bineînțeles că eu știu unde este Franța, dar aceasta este șansa voastră să aflați și voi. Cine vine la tablă să ne arate unde naiba e? Tilly, da, Ichiba, Ichibo, Ichibe, Ichibo. Biroul domnului Besser, vă pot ajuta cu ceva? Dânsul lipsește momentan. Așteptați, vă rog. Nu. Aici este Franța. Doamna Graves ne-a spus că acolo e Italia. Ok, ajunge cu geografia, ați obosit și-mi dați răspunsuri greșite. Domnule Besser, fratele dumneavoastră vrea să știe când îi dați înapoi cei 200 de dolari pe care îi datorați de când v-ați cumpărat peruca cea nouă. Zice că el nu e bancă. Spune că îi dau înapoi când o să dea și el partea lui de la mormântarea lui tata și nu mai alerga până aici pentru orice fleac. Da, domnule, nu vă faceți griji. De aproape părul ăsta fals arată aproape natural. Așa că, după ce am absolvit liceul, m-am înscris la colegiul de stat, pentru că părinții mei și-au cheltuit toți banii trimițându-l pe Tom la școala aceea pretențioasă. Aha. O să am grijă să afle. Apoi, după colegiul pentru profesori, unde am luat aproape toate premiile posibile, am mers la... Atenție, domnule Besser! A sunat Lydia! A anulat întâlnirea de sâmbătă seara! A zis să nu o mai sunați niciodată! Și să nu-i mai deranjați mama și nici pe vecinii ei! Și să nu vă mai duceți de anunțat la ea la serviciu să... Stați un pic, nu fugiți, mai e?
Te rog să pleci de lângă microfon imediat. Ce bine, înseamnă că ați primit mesajul meu. Fără anunțuri. Bine, dacă așa vreți dumneavoastră. Apropo, dacă toți sunteți aici, Marta de la bufet a venit pe aici și vrea să știe ce salate să vă comande, franceză sau bulgărească. Sunt în mijlocul unei ore, nu poți continua să mă deranjezi tot timpul. Ești o fată deșteaptă, decide tu la chestiile astea minore. Da, domnule. Oh, îl căutam pe domnul Besser. Vino înapoi, eu îți țin locul în mod oficial. Cu ce pot să te ajut? Bine. Trebuie să-i dau lista cu absenții de azi. Mulțumesc. Alison Beavers, bolnavă? Nu prea cred. Am văzut-o ieri la terenul de joacă sări în coarda. Era sănătoasă tun. Ia să vedem ce are mama ei de spus despre asta. Și stai drept. Doar e supraveghetor pe culoar. Reprezint școala. Fii mândru. Bagă-ți cămașa în pantalon. Te-am păgăl la chihu. Cu plăcere. Greșeală, greșeală, 3 de el. Lucrarea aceasta trebuie să fie a lui. Aha, vin în asta. Vino să mă vezi. Poate că ar trebui să scriu greșit ca să priceapă și el. Oh, cred că am terminat. Cred că aș putea totuși să ajung înapoi la școală pentru restul zilei sau... Și pe unde ai mai fost, scumpo? Nu te-am mai văzut de mult timp. Păi, am fost în vacanță și apoi... E regulă, scumpo, știu că ai fost la frizeria lui Shirley din capătul străzii. Dar până la urmă toți se întorc la Bernice the Youngers. Cu ce pot să te ajut? Păi, vreau să mă tund, dar să nu fie prea scurt. Am înțeles, profesoara are întâlnire? Nu, nu am avut niște lucrări de corectat și... Păstrează-te pentru șeful tău. Și apoi am devenit șeful departamentului meu după nefericitul accident în care a fost implicat un grup de colegi de-ai mei care veneau acasă de la o reuniune pe care eu am ratat-o din cauza fratelui meu Tom, care a uitat să-mi pună ceasul. Oh, ghinionul unuia poate fi norocul altuia. Deșteptarea, deșteptarea, să fim mai vioi, e timpul pentru ceva nou, toată lumea în picioare. Ok, să începem cu câteva sărituri. Și 1, și 2, și 3, și 4. Astea sunt legănări, nu sărituri. Vreau mișcare. Săriți cât mai sus. Stați, nu, stați lângă băncile voastre. Stop, stop, plecați de acolo. Hei, Piggy, Mary Ellen, o, sau care să fie numele, stop, stop! Da, e bine să stai la catedră din nou. E o meserie așa de plăcută și așa de incitant să modelezi mințile tinere. Încep să-mi amorțească picioarele. O, dacă nu vă este bine, atunci puteți să stați jos. La sala de detenție în următoarele 3 săptămâni. Îmi lipsește predatul. Acum arăți minunat. Arată chiar bine. Nimeni nu va observa că m-am tuns. Bineînțeles că nu. Vor să fie ocupați să se uite la tenul ăsta frumos pe care l-ai. Ce zi nasoală! Și eseul ăsta pe care ne-a pus să-l scriem este cel mai stupid dintre toate chestiile de azi. Cea mai memorabilă persoană pe care am întâlnit-o. Mă întreb câți au să scrie despre mine. Ei, am să-mi folosesc imaginația. Scriu despre domnul Besser, nemilosul măcelar de ficați. Mai bine ai fi atent. Domnul Besser o să se înfurie când o să-l citească. Da, bine, va citi lucrările noastre așa cum a citit și planul de lecție.
scuzați-mă, Lidia tata e acolo? Aici, aici e verișorul ei din Franța. Și cam ce crezi că face acolo? Ștern praful. Oh, continuă. Vă interesează faptul că am chemat-o pe domnișoara Graves ca să aflu de ce nu a lăsat un plan de lecție? Și mai crede că merită o mărire de salariu? Păi, mie mi-a spus nu știu ce povestioară fantastică cum că a lăsat unul pe biroul ei și că trebuie să-l fi luat cineva. Așa că a trebuit să o fac fericită și atunci când veți pleca în pauză am să pun toate lucrările voastre în servieta mea. Le-ați citit? Nu. Am avut lucruri mai importante de care a trebuit să mă ocup. Sunt sigur că o să vă facă plăcere să le citiți cu voce tare. Așa ar trebui să treacă ziua mai ușor. Vreau să știți că nu e un lucru ușor să iei decizii dificile, dar asta e slujba. Știu că sunteți aici de 11 ani, dar n-am putut să nu observ cum calitatea muncii dumneavoastră s-a redus considerabil. Pardon? Sincer să fiu, tehnicile dumneavoastră de predare nu mai sunt de mult la modă. Îmi pare rău, dar elevii dumneavoastră sunt rușinea școlii. Da, cine ești tu să-mi spui mie asta? Scuzați-mă, domnul Besser m-a luat la conducere. M-am uitat prin fișa dumneavoastră și după câteva săpături am aflat că nu există niciun colegiu universitar în Ontario. Cineva e un mincinos? Era un colegiu numai pentru fete și nu mai e deschis acum. Aha. Nu-i vei spune domnului Besser, nu-i așa? Bineînțeles că nu. Nu-l deranjez pe domnul Besser cu nimicuri. Mersi. Așa că strângeți-vă catrafosele. Pot să fiu mai politicoasă sau mai drăguță, dar tot aia e. Sunt desconcediat. Poftim? Nu mă pot concedia. Am să sun la sindicat. Poți să sun și la armată. Mă doare în cot. Afară, surioară. Să vedem ce găsim în fișa personală a domnului director Besser. Vreau un machiaj care să acopere bronzul. Sigur, doamnă Graves? Mă cunoașteți? Bineînțeles! Băiatul meu, Joey, este în clasa dumneavoastră. Am să-i spun că v-am întâlnit. Așa că cea mai memorabilă persoană pe care am întâlnit-o e sigur mătușa Lucille. Când era tânără, avea un păr roșcat ondulat foarte frumos, haine minunate și arunca mingea cu viteza luminii. Era cea mai populară fată și toată lumea voia să aibă ce avea ea. Și când oamenii îmi spun că sunt la fel ca ea, habar nu am despre ce vorbesc. Asta e! Foarte frumos! Primești un 10! Cum ziceai că te numești? Da, Charlie. Nu! Eu... Taci! Vini, tu urmezi! Îmi pare rău, dar nu pot, mi-am pierdut vocea. Ce păcat! Cred că va trebui să o citesc eu. Sunt terminat. Dai mănușa ta de baseball? Eseul meu de vin în asta. Cel mai memorabil personaj pe care l-am întâlnit este o persoană care ziua poartă un costum albastru, cravată roșie și o expresie de tălâm pe față. Mi-ai trezit interesul, vreau să citesc mai mult. Nu, partea interesantă e în paragraful 1. Dați-mi un 5 și sunt mulțumit. Nu, mă interesează, să vedem unde rămăsesem. Da, poartă un costum albastru, cravată roșie și are o expresie tălâmbă pe față, iar noaptea bântuie aleile băgând groaza în pisici. Tălâmbul ăsta mare, care se numește domnul Besser, nemilosul măcelar de ficați. Besser? Da, B-E-S-E-R, Besser. Vini cred că este cel mai norocos repetent la gramatică din lume. Hei, ce credeți? Tocmai mi-a revenit vocea, am să citesc restul. Domnul Besser, care ar putea fi ales cu ușurință tentelăul șef al planetei, lucrează la... Și am obținut un preț excelent pentru un boiler. De acum înainte să nu vă mai văd pe la magazinul Ed. Sunt niște hoți, nici măcar nu-l cheamă Ed. Da, bine, la revedere. Și a sunat Lydia din nou și a spus să nu o mai sunați. Să nu vă mai schimbați vocea, să nu vă mai duceți la ea acasă, să nu vă mai parașutați în grădina ei. Ok, mă ocup de asta mai târziu. Încă o dată mulțumesc și la revedere. Cu plăcere.
Aveți o audiență chiar acum. Suntem de la sindicat.